Singura piesă de echipament la care Cowboy era foarte pretențios era șaua. Patru luni la rând, el stătea în șa toată ziua și deseori și jumătate din noapte. Iar când în final se întindea să se odihnească după o zi de muncă, șaua îi folosea ca pernă. Era atât de indispensabilă și de vitală, încât propoziția și-a vândut șaua însemna că un cowboy era terminat în profesie. Spre deosebire de cal, care era asigurat de angajator, șaua era proprietatea fiecărui cowboy. O șa costa cât plata un cowboy pe o lună sau mai mult, dar cei 30 de dolari erau bine cheltuiți pentru că o șa care putea să-l servească 30 de ani sau chiar mai mult. Șa din vest, cum a evoluat în prerii, era descendentă directă a șei spaniole din secolul XVI, pe care conquistadorii au călărit în Mexic. Șaua era întreținută cu grijă. O șa bună era cel puțin tot atât de importantă precum calul pentru un cowboy. Un călăreț cu mâna blândă și cu un echipament bun putea călări 140 de km într-o zi să aibă încă un cal sănătos, dar un călăreț nepriceput și într-o șa amărâtă putea răni calul în câteva ore. Cowboy-ul își conducea calul cu hățurile atașate de căpăstru și zăbală. Ca majoritatea celorlalte obiecte din Țara Vitelor, căpăstrul provenea din Spania, via misiunile din California. Primele modele aveau un aspect primitiv și puteau răni gura calului. Însă un cowboy priceput știa să folosească zăbala fără a răni calul și cu cea mai ușoară zmucitură reușea să-l oprească. Și acum vom vedea câteva modele de șei Western care au apărut în 1830, în 1850 în Texas, în Denver cea din 1875 și în California cea din 1880. Deci aceasta este o șa Western care descinde din șaua spaniolă, se vede cornul șeii și carâmbii lungi. Iar pentru a-l ghida, se baza pe o mică pleznitură cu frâul pe o parte și pe alta a gâtului calului. Hi Romania, this is Carly Whetstone and you're listening to Hey Cowboy. Hey Cowboy, are you passing through? They must be missing you back in Texas. Well, you dark and tall, got that southern drawl and that smile on your face is screaming reckless, like you were born to play the part of stealing young girls' hearts. I wanna know, hey cowboy, stay there. You